E pe mine, Eu trebuie să fac tot în casa asta, eu trebuie să fac tot, ca de obicei. Băi, animalule, tu știi, mă, ce zi e mâine? Băi, 1 martie, băi, cu ce mergeai tu la școală, mă? Am uitat, mami, scuze, Ai uitat, noroc că-i măta în viața, mă. Și am luat mărțișoare pentru toate colegele, ban pe ban, că n-am luat de la tactul niciun ban, ăla nu-mi dă japița aia și flările astea tot eu mi le-am luat. Vezi aici frumos, am luat cu gust, că măta are gusturi. Așa, zi dacă-ți plac. Trifoi, mamă? Trifoi, mamă, trifoi, da. Pe cum e trifoiul? Adică abundență, noroc, succes, o să aprecieze asta, o să zic că uite băiat inteligent, știe ce e trifoiul. Da. Inimă cu România pe care scrie noroc. Da, mamă, da, inimă cu România, ca să le învățăm de mici ce înseamnă patriotismul, da? Să fie româncă, neaușă, dar noastră trebuie să fie, da. Mini? Păi am luat-o că știu că te mai uiți tu la desenele alea, mamă. Pe bune, mamă, coșar? Coșar? Cum, băi, nesimțitule coșar, băi, tu ce crezi că a fost tactul, a? Tu cum crezi că m-a cucerit pe mine tactul? Că o să tăia la 2 case mai departe, așa, coșar fiind, stătea acolo pe acoperiș și cum băga mâna în coșul ăla, mamă, cum se făcea mâinile alea și eu îl vedeam de la perdea cum bagă mâna pe coș. Mami, iartă-mă, dar nu, eu nu... Da, nu știu, îmi pare rău că ai dat banii pe astea, dar nu am cum să duc astea la colegi, îmi pare foarte rău, adică nu o să... Tu mă înveți pe mine care-s mărțișoarele, mă? Tu care ai ieșit din mine, bă, tu știi cât a purtat pieptul ăsta mărțișoare? Pui mâna și duce la fete, da? Și dau la învățătoare. Îi zici că am luat eu zambilica asta pentru ea, da? Zambilă? Ai comentat ceva? Nu. Zambilă, da, nu dau la învățătoare, Îmi zici da. mâine, Foarte tu o să frumos. vezi, o să-mi dai dreptate, prostule, da?